Bună și bine v-am găsit la un nou episod de Roblox. Astăzi o să jucăm un minigame care se numește Flicker. Aici este vorba de mai mulți oameni. Este un mufin an, adică unul care poate să știe tot, un medic, mi se pare mufianul, chiar nu știu ce face, un șerif, un murder, murderul, adică criminal, care omoară oamenii și restul supraviețuitori. Robi, cum te cheamă? Și am uitat, astăzi jucăm iară cu Robert 133. Să vă abonat. Cum te cheamă? Nu știu cum te cheamă pe tine prima dată. Hai la baie. Te-am văzut care ești. Nu vin că mă omori. Nu, că aici se întâmplă doar noaptea. Și nu-ți murder, ceva important. Cine crezi că eu din toată asta? Mason, negru. Nu, peștele! Ce? Ești peștele. Nu. Ba da. O, nu. Ba da. Pe lângă ce ești? Cine e asta? Gata, știu cine ești. Cine? Peștele. Nu-s peștele. Băi, din fapte, poți să mă băgăm în buzunare. O să va muri cineva munti. Uite-l ăsta pe aici. Unde ești, bă? Jackson. Mufin, cred că e medicul, mă. Zic cum te cheamă, că te pot salva. Nu știu. Sau poate eu sunt murderul. Dar m-a omorât cineva. Tu erai asta! Care? Fata. Nu. Eu eram peștele. Deci am omorât doi. Tu erai, mă. Nu. Ce ai, mă? Aici nu știu ce-i mufin. Trebuie să caut. Caută ce-i mufin. Deci te-ai murit. Te peștele și mi-am dat seama. Te-am decapitat, acolo te-am pus. Dar de ce am murit? Pentru că murderul tu ales pe tine și eu cred că l-am ales pe asta. Și cred că suntem doi murderi, faza ei. Sau nu știu. Eu nu știu ce înseamnă mufin, știi? Mufin? Sau cum se cheamă? Sună-te în perechiere. Nu mai fa așa. Please. De cine-i, bă, la murdar? Aia, Rosalin. Nu se știe. Ba da, stai că pe mine pe asta mă lasă să mă uit și mă lasă să mă uit la cine m-a omorât. Nu te lasă, nu e adevărat. În jocul ăsta te poți uita la toți. Nu mă lasă să mă uit la altcineva. Nu, înseamnă că ți băgui ție. Corofin, zic ăștia. Ai, bă, eu zic că e Luke, că na. Că eu mă duc la baie. Te-am văzut. Tu parcă erai mort. Că te-am văzut din perspectiva lui Rosalie. Cum o cheamă? Pe tine, Kiss. Bă, e o muzică. Ciudată, profundală. Și să-l vezi pe unul spânzurat aici la geamuntii, cum ar fi? Tu știi unde mai poate muri? Aici, pe budă cu capul în wc, aici pe frigider, aici spânzurat săracul. Du-te în fiecare din astea jos să mă vezi undeva. Nu m-ai văzut. Pe tu ești mort. Păi știu, aia zic, nu trebuie să apar undeva.
Cât ești aici, mă, dacă ești peștele? Ai jumate de cap pus pe ceva, jumate de corp pe altceva. Ah. De ce m-ați omorât? Și când mai durează? Până descoperim Zi, mă. Mordorul. Ah. Asta înseamnă că mai durează. Și Mordorul are ceva la el? Nu, n-are nimic. Deci și cum omoră oameni? Nu știu, are... Acum eu sunt pe wc. Ce șmecher sunt îmbrăcat. Ce sunete ciudate. O bătut cineva la ușă. M-a speriat. It's time for the murder to play. Hei, Ce ai, mă? știi cine e? Cine? E ăla cu hainele alea verzi, cu o pălărie. Eu am salvat-o pe Rosalin, dar cineva m-a ales pe mine. N-ai să ieșim din lobby, oricum. Hai, să vedem. Ești mai chiar. Dacă ați jucat jocul ăsta și nu știți unde este camera secretă și o căutați, este Ia să mergem undeva. tot acolo, tot la scară ne întâlnim. Este fix aici, dar trebuie să intri cumva. Uite-te. Stai să mă duc la camera secretă, să le arăt la oameni. Și nu uitați să vă abonați. Sunt doar 2 banane. De ce mă blochezi intrarea? Dă-te. Bă, de ce mă blochezi? Vreau să intru. Ești. Hai să jucăm. E dată. Uite puțin mai încolo. Dacă vreți numărul lui Robert de telefon, hai să strângem 400 de like-uri. Du-te, mă, că nu știi din cap. 0, Nu o să mergem în apă. 7, 6. Hai. Nu intra. Dar nu mă lasă. Pe nu poți. Hai pe partea altă. Tot așa. Am intrat. Hai la pro. Ai intrat? Hai la colț. Unde ești? Uite-te. La colț. Treci la colț. Hai să vedem cine e aici. Am zis la colț. Stați puțin, că trebuie să văd cine e. Bă, sparg ochelare, bă. Câte secunde? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Să înceapă aventura. Ne trebuie 15 play. Cine? Ce? Tu. Gata. Așa. Leacă scuros ce găs. Pune-te fată și hai să mergem pe o canapea munti. Aha. Dau pe random. Ești fată. Da, nu știu. Stai, work într-o frică. Ghiși ce sunt. Ce? Nu, ce caracter îs? Cu ce începe numele tău? Dar cine ești? A, știu cine ești. Cine? Atistin. Ești Thomas. Nu, stăm